Ascultă, nimeni nu are interesul să fii mai deștept decât el, mai inteligent. Nimeni nu vrea ca tu să fii cu câteva praguri mai sus decât cel din fața ta. Asta este un adevăr dur, dar adevăr. Și dacă tu vrei să fii cu mulți pași înainte, cu multe scări înaintea celorlalți, păi trebuie să lucrezi asupra ta. Dar să lucrezi nu așa cum zic toți că citești o carte. Nu, asta nu lucru asupra ta. Asta e cunoașterea oamenilor. Să te modelezi, să te modifici atât cât trebuie ca aceste modelări în tine să-ți permită, da, să antrenezi niște instrumente în tine și acele instrumente o să-ți, știți, instrumentul e ca o cheie care deschide anumite uși și dacă vrei să deschizi acele uși, trebuie să te modelezi, trebuie să ai cheia. Și studierea oamenilor este unul din aceste chei, este unul din aceste modelări sau cunoașteri, putem să zicem așa. Scrie în comentarii cum tu ai formulat mai bine.